some nou live, cum vedeți, în Spookies Jumpscare Mansion. Da. Și parcă acum nu se mai vede așa tare tape-ul sau eu sunt așa prost, nu știu. Iar am uitat că cu tastatura se merge prin meniu. Room 700. Și a dispărut de pe perte. Adu ăla sau ce a fost. Ce repede mi se duce jos să-mi erau încă un blank paper. Am salvat jocul 700. Hai la 800. Eu așa zic. Ai de viața mea. Sper că nu o să mor, așa cum episodul trecut am făcut. Keep that blood pumping. Am murit de la un monstru cam ciudat, să zic așa, care să format totdeauna în alte chestii. Odată a fost cobra, odată nu știu ce a fost, odată... uneori a avut și bug-uri, cum mai țineți minte, am mers așa în spate. Zona nouă. Am mers așa în spate și după venea înapoi. Și am murit de la ea, fiindcă n-am mai avut stamina și am mai ajuns la ușă. Dar fix la ușă am murit. A fost cam ciudat la... când am editat videoclipul. Fiindcă cred că s-a auzit cum am deschis ușa. Dar tot am murit. Deci, da, poate m-a prins exact după ce am deschis ușa. I don't know. Da. Și doamne, petard a fost ăsta. Oh, hello. Da, și în rest am reușit să-mi rezolv problema cu X-Split-ul care am avut, cum am zis așa, parcă ar fi fost corupt, adică așa au fost pixel peste tot pe ecran. La fel nu v-am mai pus imagine, fiindcă nu știu de ce când am făcut screenshot nu s-a văzut așa tare pixelația aia. Deci că oricât de tare am dat zoom, oricât de ce și ce. Și nici când am arătat la Holnuts prin Discord, prin stream, nici el nu a prea văzut, dar eu știu cum arată, fiindcă am văzut la el și la mine am văzut și el știe cum arată, fiindcă a văzut și la el însuși, da. Dar mi-am instalat driver-ul de la Nvidia, mi l-am șters totul, control panel-ul, începând de la control panel, mai bine zis, trecând prin driver de audio și din toate, l-am deinstalat. Holy shit. Lotscad. De unde mă duc acum? 100% beef! Ok. Deci mi-am șters totul și mi l-am reinstalat. Desigur, de fapt, l-am șters. Asta va fi un story foarte fain. L-am șters și în gen zic, ok, îmi dau restart la Windows, fiindcă n-am reușit să șterg și audio driver-ul, fiindcă nu m-a lăsat, fiindcă a zis Windows să-mi restartez PC-ul prea dată. Ok, mi l-am restartat, mi l-a reinstalat, logic. Trebuia să... Dar ce, doamne, pe unde nu trebuie să mă duc? Eu nu vreau să intru. Fiindcă rezolvă problemele, eu te las în pace. Exit. Mie exit-ul mi se pare mai... Pe aici nu se poate merge. Cred că pe aici poți intra. Ba da, poți intra. Deci am dezactivat Windows Update-ul, trebuia să șterg driverul de la cardul video. Iar restart, ok, nu mi l-am mai instalat înapoi, tot Windows așa. Windows așa mi-a arătat, zici că... Ok, asta așa s-a auzit, parcă ar fi venit cineva după mine. Deci, da. Mi-am reinstalat, deci, adică, a dat restart, tot așa, tot PC așa mi-a arătat, zici că a fost un PC din 2002. Da, mi-am instalat și driverele de la... Încă o cheie, lol, de câte cheie deja am la mine? Da, am deschis ușa aia, am uitat. Am mers pe acolo și am mers pe aici. Nu aici.
Stai. Cred că știu, din păcate. Aici. Nu. N-aveți nevoie să chem pe cineva să vă ajute. Bine, eu vă las. Asta parcă era broken. Da, broken. Ce sunt cu petardele astea, frate? Și eu vreau din astea. Nu zic la mine că mai să-mi cumpere. Dar de unde? Ok, eu sunt confuz deja. Stai, acolo. N-am fost încă. Așa știu ceva. Nu. Mi-e frică să intru. Ok, și cu asta ce să fac? Ok, e. Ce se întâmplă? Ah! Tu ce, doamne, ești? Ce demon dracu ești ăsta? Nu mă pot mișca. Oh. Da, nu uși! Să mor tu. Asta face ca să nu fiu uși. Nu, o să mă lovească. Știam. Să spanați spatele meu. De prea mult de mici. Nu știu unde sunt ușile. Mă duc așa random și apăs pe E ca și... Dracu. Eu mă cac pe mine aici. Ok. Na, și îmi reinstalez front driver-ul de la Nvidia. Mi-l instalează corect. Și zic, hai că intru în ARC, că m-am plictisit și ce. Și mă joc puțin de ARC. Ok, mă bag pe ARC. Degeaba am avut GeForce Experience instalat, nu mi-a mers. Deci am apăsat alt, nu mi-a mers. Am intrat în GeForce Experience. Nu mi s-a deschis GeForce Experience-ul. După nu știu cât troubleshooting, mi s-a deschis odată GeForce Experience-ul. Nu am reinstalat în ăsta în... Cred că m-a lăsat în pace. În... Test Manager, l-am oprit toate driverele, am reinstalat, am lăsat să se... l-am repornit, l-am lăsat și pe el să se repornească. Ok. Și după un timp lung, nu știu, vreo jumătate de oră, o oră, mi s-a pornit la final. Uite dracului. Adică în ce mi s-a pornit, cred că m-a lăsat să intru în el. Ok. Ah, stai. Nu merge prost ăsta. Atunci știu care-i. Oh. Și mi se deschis la final. Am intrat, totul, și că Game Driver is available for update. Ok, îl instalez, totul e ok. Mă duc, iar apăs alt Z, adică nimic. Nu i-apar nimica. Mă duc în setări să văd dacă e pornit Shadowplay-ul. Și era pornit. Ok. Eu zic că s-a ciudat, m-am uitat pe net. Și că să încerc să reinstalez driver-ul. Asta nu ne-am mai jucat jocurile astea. Ui! Ui! Maxi speed de 60.
survova ce nu face nimica. Ok, în fine. Da, deci, asta ne-am jucat, așa da, Mr. Spook și... Da. Și zic, ok, m-am uitat pe net, zice, să reinstalez driverul de la Nvidia cu control panel cu tot. Zic, nu mă fă, fiindcă înainte l-am reinstalat. Și în gen, ok, fie, îl reinstalez încă o dată. După mi-a mers. După o zi, iar am avut aceeași problemă, că nu mi-arată, deci, ce damn fac? Așa știam, nu știu de ce, dar așa știam. Și în gen, ce Alberto? Și în gen, ok, fie. Reinstalez. Nu mere, iară zic. Bun. Ficatul? Asta e ficatul. De când nu ne-am întâlnit? Ficatul! Asta... Eu că nu vreau să-l văd de așa mare apropiere. Dar l-am văzut în sfârșit, nu știu cât timp. Oh, hi. I didn't think you'd make it this far. And you got an axe. Nice. Well, congratulations. You're just about there, I think. Well, I didn't really have a gift ready, so, there you go. Unlimited stamina. It'll never, ever run out. So, see you later. Nu! Stai. Nu, așa mi-a zis că am stamina infinită. Văd că nu mi se folosește dacă lovesc cu X-ul, dar de ce nu pot să dau pe sprint? Password cake. Am avut... Ce am avut? Am avut cheese, pumpkin și cake. Ok, încă le țin minte. Bun, ceva va fi la Romă mie, 100%. În fine. Sper că nu mi-a luat sprintul. Căcatul ăsta. Îți eu prost sau chiar nu pot să... Eu chiar nu mai am... Mi s-a băguit jocul sau... Asta vreau să merg... Unde ești? Unde ești? Am infinit stamina, da? Am eu infinit stamina, hai că da, că nu pot fugi. Să fie așa foarte fain. Da, și în gen, încă mi s-a deschis, deci am apăsat pe altă și mi s-a deschis încă și Experience, GeForce Experience-ul. Și așa mă bucurasem că eu, ok, măcar atâta mere. Dar bucuria nu m-a ținut așa mult, fiindcă m-am uitat dacă a fost pornit iar în Shadow Play FPS counter-ul, a fost pornit FPS counter-ul. Și în gen, ok, atunci de ce, doamne, nu mi-a arătat la Ark, fiindcă a fost și în Ark, am intrat și în Minecraft, nici acolo nu mi-a arătat, dar logic ar fi trebuit să mi arate și în ambele jocuri, că normal mi le arată. Că și în jocul ăsta îmi arată FPS counter-ul. Da, deci așa, ok, ciudat, fie, lăsăm așa. Și după o oră să mă joc Minecraft, am jucat, parcă numai așa mă uit eu la intru, numai așa ies din Minecraft, așa zic, hai că mă bag pe Ark și îmi dă o eră instant cum intru în Ark. Mi s-a dus stamina-ul infinit. Doamne ajută! Pentru asta mă bucur că măcar da. Dar Spooky! Credeam că mi-ești prieten! Și îmi las stamina-ul infinit și măcar pot și fugi cu el. Oh. Și în gen, tot da crash Ark. Da, instant cum intru în joc. Aia, cred că o să mai fie aici un joc. Că nu degeaba e acolo. Și da. Credeam că o să corup prima dată jocul, fiindcă de obicei Ark așa face, că după vreo nu știu câte luni se corupe și nu mai poți intra în el, sau nu chiar că nu mai poți intra, nu mai poți să-l joci corect, că tu nu o să-ți dea crash. Și trebuie să-i dai verify de integrity. Ok. Asta cine, doamne, era?
Nu! Ok, credeam că altul, dar nici la asta nu mă bucur, mai bine zis. Eu credeam că e ăla care trebuie să te uiți în spate, întotdeauna. Ăsta e ăla cu Join, ăsta e Bambi! Ăsta nu e prietenul lui Bambi sau... Cum am zis? Stai căsul lui Bambi? Ceva de genul am zis. Și, ok, îi dau verify. Am așteptat 2 ore. Încă a fost un timp foarte bun, fiindcă jocul instalat pe un SSD. Tot nu mere. Deja era să îmi reinstalez tot Windows-ul, așa am fost, dar după am realizat că înainte cu 2 săptămâni l-am reinstalat, fiindcă am avut probleme în Warzone. Deci da, zic, ok, asta acum nu-l fac. Încă o dată am reinstalat ăsta driverul, dar acum am lăsat GeForce Experience să-l instaleze din nou. Și mere! Cred că 3 zile m-am chinuit în total să-mi funcționeze driverul de la Nvidia. Și acum nu mai am corupția aia sau felul ăla de corupție în Gamecaster. Deci ceva... Mai mă sperii mult. Deci acum nu mai am corupția aia sau chestia care parcă ar fi corupt. Deci mă bucur și de chestia asta. Și în timp ce am explorat și istoriul ăsta, am ajuns la room 800. Hai, te rog, zic că este salvat. Mă sperii în ultima cameră, eu te urăsc din tot sufletul, hang in there. Ah! Am terminat. De ce? Episodul ăsta, cred că a fost unul dintre cele mai creepy episoade. Din cauza omului, nu știu cum a arătat. O să vă pun acum aici un screenshot despre el, cum arată. Fiindcă odată m-am dus la el în spate, deci da. Eu mă bucur că tot face la acest live. Eram Horizon Fox și dacă mai doriți de clipuri de genul, nu uitați să apăsați butonul de like până că nu vreți de gaming. Eram Horizon Fox și...